Palatul Jean Mihail din Craiova a fost construit la începutul secolului al XX-lea. Palatul a fost gazdă ocazională pentru regii Carol I și Ferdinand. Clădirea formată din subsol, parter, etaj și mansardă, o adevărată dantelărie în piatră ce scoate în evidență ferestrele ample. Edificiul este considerat ca fiind unul dintre cele mai frumoase monumente de arhitectură din oraș. Construit din inițiativa lui Constantin Dinu Mihail, palatul este un exemplu de arhitectură eclectică europeană. Dinu Mihail a dorit să-și ridice în mijlocul orașului o reședință conformă cu statutul și averea sa. Palatul a fost inaugurat în 1909 de către cei doi fii Nicolae și Jean, întrucât Constantin Mihail murise cu un an înainte.
Din 1954, clădirea a devenit Muzeul de Artă din Craiova, în cadrul căruia sunt prezentate capodopere ale artei românești și universale. Muzeul de Artă deține colecția Constantin Brâncuș, formată din 6 opere ale sculptorului: Cap de copil, Domnișoara Poganii, Cap de fată, Sărutul, Fragment de tors și Vitelius. În sălile Palatului a fost mutată o parte din Pinacoteca Alexandru și Aristia Aman, care cuprinde pe lângă bibliotecă și tablouri de școală olandeză, flamandă, italiană și franceză. De asemenea, pictură și grafică de Teodor Aman, artă decorativă românească și străină. Tot ceea ce vedem la acest muzeu: clădirea, o bijuterie arhitecturală, decorațiunile interioare superbe, operele de artă expuse, valoroase și un balsam pentru ochi și suflet, iar povestea familiei Mihail impresionantă. În holul de onoare, în saloanele de primire, de muzică, în sufragerii, dar și în celelalte spații, materialele folosite au fost de cea mai bună calitate: cristal de Murano, oglinzi venețiene, marmură de Carrara, mătase de Lion, dar și stucaturi aurite, piese de mobilier și obiecte de artă procurate în bună parte de la Viena. O atenție deosebită a fost acordată luminatoarelor și ferestrelor largi, dar și confortului de zi cu zi, printre care curentul electric și încălzirea centrală, cu conducte în pereți și podea de tip roman.
Palatul dispune de 29 de camere, dintre care cea mai spectaculoasă este sala oglinzilor. Prezentarea se încheie cu tabloul lui Jean Mihail, unul dintre cei 4 cei mai bogați români în aur din ultimii 150 de ani, care ducea o viață surprinzător de simplă și discretă, dar care a lăsat o superbă moștenire românilor.